Am aici un utilaj complet, descompletat, mă rog. Ce au reușit să ia după el? Ia uitați, aici avem o manivelă. Wow, funcționează manivela. Îi dăm viteza 14 să tragă tare. Dar ia uitați câte rotițe, câte pinioane, câte... Mamă, cum miroase uleiul ăsta din el, nu puteți să vă imaginați decât vă dați seama doar cine a lucrat într-o uzină și cu utilaje. Ce utilaj era ăsta? O presă? Pentru imprimat ceva? Ce era? Nu pot să-mi dau seama. Uite câte cabluri, câte... Doamne! Ce aici? Cărți. O carte. Curierul. Ia uite, Stalin și... Da, cred că e de pe timpul lui Stalin ăsta. Ia uitați și pe partea asta la fel. Un monstru de utilaj. Montele de cabluri pe jos. Și în partea aia hala care a rămas goală.